Astăzi avem reacție la... Băi, nenorocitule. Băi, intră pe Twitch. Este Twitch și eu zic, intră. Știu că aici o să fie multă lume și o să uită multă lume, tocmai de asta profit să-mi fac reclamă. Și nu uitați, pe Hedrix, 10% reducere cu puf 10 euro. Hai, vă pup. Bam! Avem acum Cold Mode de la Robi și Aerozen. Ne-am luat Hanoracul Cold Boys pe noi. Deci nu exista un moment mai important în viața asta și mai potrivit, mai bine zis, în care să port Hanoracul pe care Aerozen mi l-a dat pe el. Nu că zic, nu că zic, dar spun, ca să înțelegeți de ce o să fiu biased, glumesc. Am mai multe mesaje pe WhatsApp. Haideți să continuăm. Avem Aerozen pe fiecare piesă, avem Blanco, Hard, Petre Ștefan, 9-11, Tusin, Floris, Aerozen, Petre, 9-11, Tusin și Floris pe aceeași piesă, ok. Ian, Tusin, 7, ok, s-a gătit. Marco Glas, Ian, Oscar, era clar. Iani, Lil Alex, Hard, mă bucur că și Lil Alex recognize în ultimul timp. Hard. Dani, Floris și Blanco. Hai. Ce avem de pierdut? Îmi pun și eu căștile acum. Dau volumul în căști. Beast Mode. Degeaba îmi critici tu mie faptele. Eu te-am ajutat, tu mi-ai întors spatele. Ce-a fost a fost, am fost frate cu fratele. Frate cu șarpele. Degeaba îmi critici tu mie faptele. Eu te-am ajutat, tu mi-ai întors spatele. Ce-a fost a fost, am fost frate cu fratele. Frate cu șarpele. Frate cu șarpele. Ce-a fost să fie, păi au fost probleme. Am viserele, mi-e frică de ele. Nu pun capul în pene, stau tras în tensiune. A ta infracțiune, doar vorbești fără acțiune. Ai ex în sci-fi, ești plin de ficțiune. N-ai nicio noțiune, nicio opțiune. Zici că a fost pizde, dar ai cel mai mare vagin. O știm, aș trage în tine. Nu meriți nici glanțe, rămâi anonim. A zis cineva că este o piesă, că sunt piese de pe 2018 până în prezent. Se simte că este o piesă veche. I don't mind it though. Dacă sună actual și în zi de azi, I don't mind it. Aș trage în tine, nu meriți nici glanțe, rămâi anonim. Dacă ți-am spus vreodată că o dai bine, să știi că mințim. E un chin, sunt bleznat lucky, but lucky this time. Am călcat în versurile tale, poftim. Degeaba îmi critici tu mie faptele. Eu te-am ajutat, tu mi-ai întors spatele. Ce-a fost a fost, am fost frate cu fratele. Frate cu șarpele. Degeaba îmi critici tu mie faptele. Eu te-am ajutat, tu mi-ai întors spatele. Ce-a fost a fost, am fost frate cu fratele. Frate cu... Se simte că Aerozen cu cântarea degeaba am critici tu mie faptele. Ta-na-na-na-na-na-na. Așa cânta Aerozen înainte. E hazul ăla de atunci, se simte foarte bine. Probabil noi ne bucurăm la chestiile astea pentru că noi nu am primit atât de mult Aerozen din perioada aia și tot ce a ieșit pe internet au fost leak-uri. Șerpele, vreau să am palate ca Rigros. Mă simt ca Future, sunt beast mode. Mă umplu de gheață ca Migos. Am sosul, am dripul și curge. Mi-am pătat tricou de sânge. La-am scut diamante, mă strânge. Să ningă mai mult nu mi-ajunge. Pot să le fac rău, dar spre dulce. Trebuie să vreau sirou. Am roșu un gât de la gheață. De la gheață. Dorm mâine pentru The fuck? ieri. Am băt la Kitty Slime, am călcat ce-a fost a fost, am fost frate cu fratele. Frate cu șarpele. Degeaba îmi critici tu mie faptele. Eu te-am ajutat, tu mi-ai întors spatele. Ce-a fost a fost, am fost frate cu fratele. Frate cu șarpele. Vreau să am palate ca Rigros. Mă simt ca Future, sunt beast mode. Mă umplu de gheață ca Migos. Am sosul, am dripul și curge. Mi-am pătat tricou de sânge. La-am scut diamante, mă strânge. Să ningă mai mult nu mi-ajunge. Pot să le fac rău, dar spre dulce. Trebuie să vreau sirou. Am roșu un gât de la gheață. De la gheață. Dorm mâine pentru ieri. Am cearcăne pe viață. Am trecut peste atâtea tentații grămadă, dar nu cad în plasă. Îți mulțumesc, Doamne, că sănătos am viitorul în față. Degeaba am gândit că nu e faptele. Eu te-am ajutat, o mi-ai întors
fratele. Ce-a fost a fost, am fost frate cu fratele. Frate cu șarpele. Degeaba am gândit tu mie faptele. Eu te-am ajutat, tu mi-ai întors spatele. Ce-a fost a fost, am fost frate cu fratele. Frate cu șarpele. Începe bine, începe bine. Începe bine. Robi Gentusin, da, cum ar veni. Nu-i vorba de panic, nu-i vorba de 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 panic, nu-i vorba de panică, nu-s frații mei dacă nu mă mai laudă. Sunt prea legin, am cum să fac o fraudă. Apăs pedala, gândesc prea repede. Am zis și-am făcut-o, au dispărut petele. Sunt sus cu stelele și spargem pietrele. Nu-i vorba de panică, nu-s frații mei dacă nu mă mai laudă. Sunt prea legin, am cum să fac o fraudă. Apăs pedala, gândesc prea repede. Am zis și-am făcut-o, au dispărut petele. Sunt sus cu stelele și spargem pietrele. Nu-i vorba de panică, nu-s frații mei dacă nu mă mai laudă. Sunt prea legin, am cum să fac o fraudă. Apăs pedala, gândesc prea repede. Am zis și-am făcut-o, au dispărut petele. Sunt sus cu stelele și spargem pietrele. Bă, înainte să comentăm The Mix, noi trebuie să ne gândim foarte tare de faptul că sunt piese vechi care au fost păstrate cum au fost trase atunci. Nu putem să ne așteptăm la un mix bun dacă Recu a fost prost. My point of view. Nu-i vorba de panică, nu-s frații mei dacă nu mă mai laudă. Sunt prea legin, am cum să fac o fraudă. Apăs pedala, gândesc prea repede. Am zis și-am făcut-o, au dispărut petele. Sunt sus cu stelele și spargem pietrele. Detroit heavyweight, Bunny does the 8. Blancos punem daddy time, cause I'm never late. Yeah, I'm fucking up the city, ca pot să mă gay. Range, Rover gri, Travo ăla nu-i gay. Astea 20 bitră Ce a zis, mă? să mă gay. Range, Rover gri, Travo ăla nu-i gay. Astea 20 Cum pula... Coai, ce dracu mi-a pornit pe telefonul ăsta? Cum căcatul meu este un volan gay? What? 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 Daddy? să mă gay. Range, Rover gri, Travo ăla nu-i gay. Astea Nu-i gay, nu-i grey. Ce? Deci, volan pe dreapta. Cu volan pe dreapta, Range Rover cu volan pe... Da, mă, da. 20 bitră sute mii. Că nu e cea mai bună drumă și că... Na, nu știu, pula mea. Caterinca pe o parte, dar pe de altă parte... Zbor cu Ali Brick, de-aia tot am alibi. Am nu mare respect pentru Ali G. Îi bag femei în casă la Andrew Tate. Vorbim lecție, fii atent. Ștopo livale, oco livar daddy, oco livo fă pachet. E așa de loco, trelă ches locotenent. Eu fac treaba în liniște, încerc să mă mișc prudent. Să vă fuck. Nu-i vorba de panică, nu-s frații mei dacă nu mă mai laudă. Sunt prea legin, am Este o piesă trasă și de Blanco în perioada Blancomat, se simte. Se simte că este trasă. Este trasă și e trasă în perioada Blancomat. Se aude după intonații, se aude după flow, se aude după cum o dă. Se simte că este din perioada Blancomat și nu din perioada Sunt Eu. Ok. cum să Sunt niște piese care au stat foarte mult în Volt, mă. fac o fraudă. Apăs pedala, gândesc prea repede. Am zis și-am făcut-o, au dispărut petele. Sunt sus stelele și spargem pietrele. Nu-i vorba de panică, nu-s frații mei dacă nu mă mai laudă. Sunt prea legin, am cum să fac o fraudă. Apăs pedala, gândesc prea repede. Am zis și-am făcut-o, au dispărut petele. Sunt sus cu stelele și spargem pietrele. Nu-i vorba de panică, nu-s frații mei dacă nu mă mai laudă. Sunt prea legin, am cum să fac o fraudă. Bine. Refrenul ăsta devine un pic enervant. MIO. Apăs pedala, gândesc prea repede. Am zis și-am făcut-o, au dispărut petele. Sunt sus stelele și spargem pietrele. Nu-i vorba de panică, nu-s frații mei dacă nu mă mai laudă. Sunt prea legin, am cum să fac o fraudă. Deci aia a patra oară sau a cincea care auzim refrenul ăsta, e cam prea mult dacă mă întrebați pe mine. Rămâne cap flow, dar Apăs pedala, gândesc prea repede. Am zis și-am trebuia făcută de 3 minute piesa. făcut-o, au dispărut petele. Sunt sus cu stelele și spargem pietrele.
30 de secunde de outro. 11, te pupăm, bine ai venit. A luat-o de păr și a tras-o. S-a tras de păr melodia asta, sincer. Unul din 2 până acum. Suntem la 1 din 2 sau 1 din 13. Gen, mi se pare wild faptul că o piesă cu 1, 2, 3, 4, 5 artiști are 2 minute 51 și o piesă cu 2 artiști are 3 minute și 18 din care refrenul e de 4 ori și beat-ul de 30 de secunde. It seems wild to me. Se alege praful, sparg te-am cuclă de scaltuie. Drogul în ecuație, pentru senzație. În metale Pentru asta trebuie să ne punem ochelarii aerozen. Ăștia sunt ochelarii aerozen. zâmbetul fals o fac cu grație. Mestec vreo 2 somnifere în palpitație. Se alege praful, sparg te-am cuclă de scaltuie. Drogul în ecuație, pentru senzație. În metale zâmbetul fals o fac cu grație. Mestec vreo 2 somnifere în palpitație. Ține-mă frații meu care le simt în mine se sparg. Nu știu câte să mă împart business, dar-mi place să bag. Nu prea înțeleg ce fac, dacă mai țin așa mi-au blanc. Tot îmi iese știi că stanc, trec prin toate astea cu cap. Mai stecam la plante, Coca-Cola, Henny. Petre Ștefan. Neașteptat. Neașteptat. Mi-au blanc, tot îmi iese știi că stanc, trec prin toate astea cu cap. Mai stecam la plante, Coca-Cola, Henny, galben. Beau doar cu gheață că am sete de la parfum. Băgam droguri, somochete, filme de New York în Harlem. Nu eram trepuri, dar fumam chile cu un frate, fuck. Încă nu strepuri, dar am pis de galea carte. Le citesc mintale, învâr pe inelare. Să mor vor filme, doar că e Bonnie și Alex. O văd cum vine jackpot ca la aparate. 19? Bun, bun. Nimic outstanding, intră, își fac treaba, pleacă, să rămână. Pot ca la aparate. Sunt prea rockstar cu aia Merlin Manson. Banii la față ca un membru din familia Adams. Fac praful să dispară dacă îl scot de la gleznă. Sensibil la lumină, m-am născut noaptea în beznă. Băgă mali, îi vibrează trupul. Mă văd prin tuburi, eu le văd în cubul. Tot de asta în frânturi, printre alte lucruri. Linii și băuturi, totul prinde contur. Am văzut greu ca o gante. Tusin. Doar Floris mai lipsește acum. Doar Floris mai lipsește să o dea bine. Tusin a dat extraordinar. Și-a schimbat flow-ul, și-a schimbat delivery, și-a schimbat nebunii. Vedeți că și-a făcut Tusin filmul. Totul prinde contur. Am văzut greu ca o ganteră. Jucăm o pizdă, o antrenăm. Se pune capre și geme, are ochii dați peste cap ca o halteră. Alternăm substanți, Are ochii dați peste cap ca o halteră. și geme, are ochii dați peste cap ca o halteră. Chat? Îmi explicați mie, vă rog, duma asta? Că eu n-am prins-o. What? Cum adică are ochii dați peste cap ca o halteră? Pune capre și geme, are ochii dați peste cap ca o halteră. Alterăm substanți. Dacă ne vezi, nu zări la concluzii pripite de la circumstanți. Mă joc cu... Ba da, bă! Ochii dați peste cap ca o... Sălist. Și n-am prins duma asta. Bă! Bine Floris. Alterăm substanți. Dacă ne vezi, nu zări la concluzii pripite de la circumstanți. Mă joc cu un beat, dar nu-s producător. N-ai bani de fit, sunt prea producător. Pune deasupra cu mult peste fostul ghinion. Ți-am făcut un noroc, mă joc cu focul.
Vrea să mă ardă că nu-i fac joc. Alege praf. Tot s-a dat bine pe piesa asta. Tot s-a dat bine pe piesa asta. Partea în cuclă de scaltuie, drogul în ecuație, pentru senzație. În metale zâmbetul fals o fac cu grație. Mestec vreo două somnifere în palpitație. Se alege praful, sparg-te în cuclă de scaltuie, drogul în ecuație, pentru senzație. În metale zâmbetul fals o fac cu grație. Mestec vreo două somnifere în palpitație. Bun. 2 din 13. 2 din 13. 2 din 13. Vedem ce are să ne ofere Ian. Când vând, vă profil numărând. Merg pe stradă în patrula pe bărun vând. Jocul mic, 24 de rup. Chem o pistă 300 pe live, pop. să tirează dacă o fuz. Strada-i singura familie, rămân pe viață în sud. Mă încearcă fraierii de care râd. Motivat pe viață, am crescut flămând. Mama râde când vede cum am crescut. Ce se întâmplă? M-a rugat să scap de sclav și Dumnezeu le-a făcut trupă. Geacă piele neagră peste glugă. La fiecare gest te ard 100. Știu cum se vede Se simte că e veche partea lui Ian, se vede că e veche. din afară, știu doar realitatea. Doar joacă un rol, nu-și face partea. Dă-i cocaină, schimbă fața. Oricum nu înțelege substanța. Strențele cu strențele, se simt influențele. Facem diferențele, îmi plac dependențele. Strențele cu strențele, se simt influențele. Facem diferențele, îmi plac dependențele. Când vând, vă profil numărând. Merg pe stradă în patrula pe bărun vând. Jocul mic, 24 de rup. Chem o pistă să tirează dacă o fuz. Strada-i singura familie, rămân pe viață în sud. Mă încearcă fraierii de care râd. Motivat pe viață, am crescut flămând. Mama râde când vede cum am crescut. Opium. E o chestie de gust, având în vedere știind faptul că este o piesă veche, sună bine. E nostalgic un pic, e nostalgic. Materialul ăsta până acum suferă un pic de nostalgie. Hai, Freezing Cold, toți o știți. Yeah. Moving dope, yeah, doar de show, yeah. Freezing cold, cred că mor, yeah. De la blow, inima ușor. Moving dope, yeah, doar de show, yeah. Freezing cold, cred că mor, yeah. De la blow, inima ușor. Moving dope, yeah, doar de show, yeah. Freezing cold, cred că mor, yeah. De la blow, inima ușor. Moving dope, yeah, doar de show, yeah. Freezing cold, cred că mor, yeah. De la blow, inima ușor. Inima ușor. Lasă-mă te rog, pleacă mă țin loc. Vreau să dorm, nu pot. De la snow, go, natural zen flow. YOLO, fo. Purple să plo. Purple pen e rău. Ești bună, rău. Am numărul tău. Keep it on the low. Ești bună, rău. Am numărul tău. Freezing a devenit business. Dau pe frunte kisses, e nepot. Tu trăiești cum poți, noi trăim și morți. Dăm zile pe nopt, asta avem colț. Ori
dai tot ce poți, ori ne dai ce porți. Poți să fii cu toți, că ne știm cu toți. Freezing cold, moving dope, prea ușor, nu mi-e dor. Freezing cold, nu la bord, freezing cold, cold la cord, freezing cold, moving dope, Moving dope, e doar de show, e freezing cold. Cred că mor, e de la blow, inima ușor. Moving dope, e doar de show, e freezing cold. Cred că mor, e de la blow, inima ușor. Moving dope, e doar de show. Tusin, real, a luat toată asta de stixuri și a băgat așa a păpat Tusin. Așa a păpat. Până acum pe materialul ăsta numai așa a păpat Tusin. Numai așa a păpat Tusin pe materialul ăsta până acum. Show, e freezing cold, cred că mor, e de la blow, inima ușor. Moving dope, e doar de show, e freezing cold, cred că mor, e de la blow, inima ușor. Real. Bun. Foarte bun. Se simte nostalgia. Suferă materialul ăsta. Până acum suferă grav de nostalgie. Suferă maxim de nostalgie materialul ăsta. Dar este bun. Este foarte bun. Sus, repede m-am duse, vine și se duce, nu port o discuție în plus. Ficatul îmi plânge, amorala-i dulce, n-am frică de sânge, rupt. Repede m-am duse, vine și se duce, nu port o discuție în Atâlic, încă un lic. Bă, coaie, dar voi n-ați suferit că vreți licurile să le scoată și să nu știu ce? Nu suferiți de chestia asta? Că vă văd eu pe internet că suferiți. plus. Ficatul îmi plânge, amorala-i dulce, n-am frică de sânge. Rambo într-un bendo, că trag pe tot ce pun mâna. Amintea îmi glugă coaie, nu știu când a trecut luna. Astea trag de mine într-una, dar nu le vreau pe niciuna. Mă gândesc să trec pe acasă, pupă mama să româna. 2 din folie, 100 în pahar. Dau zile din viața mea, dar le trăiesc pe astea măcar. Simt că am scăpat de frică, mi se vede în ochi, e clar. Nu vreau faima, nu vreau fanii, doar pe fata și toți banii. Sus, repede m-am duse, vine și se duce, nu port o discuție în plus. Ficatul îmi plânge, amorala-i dulce, n-am frică de sânge, rupt. Repede m-am duse, vine și se duce, nu port o discuție în plus. Ficatul îmi plânge, amorala-i dulce, n-am frică de sânge. Repede m-am duse, vine și se duce, nu port o discuție în plus. Ficatul îmi plânge, amorala-i dulce, n-am frică de sânge. Repede m-am duse, vine și se duce, nu port o discuție în plus. Ficatul îmi plânge, amorala-i dulce, n-am frică de sânge. Prea calm mă sună, o pun pe ori cu zenul, Robi Scold. Poker face vrea să-mi Măi, sunteți nenorociți? Măi, nu cred. Prea calm mă sună, o pun pe ori cu zenul, Robi Scold. Poker face vrea să-mi mintă full la cât medalii gold. Nu full de mii, nu zic de lol, vrea numai droguri, sex, alcool. Nu pot să răspund la vreun gol, am mai de 10 sexy doll. Ce vrei vrea să discute, vino fă-ți treaba, fată, doar fute-te și scute. Nu ne fac câteva sute, noi câștigăm jocul, pleacă-ți cărțile făcute. Și pleci, nu mai lungi final, stai minutul 90. Mai vrei o dată în deplasare, câștig orice meci. Ne scump timpul cu mine dacă vrei să ți-l petreci. Când gheață-i freezing cold, nu scap nici dacă s-o porgești. Aplaudă, strigă ura, să nu-mi treacă măsura. Sunt regele, schimtura, așa că gura lucește încheietura, obsesion aventura. Trebuie să-mi placă cum vorbește, nu-i de ajuns trăsătura. Repede m-am duse, vine și se duce, nu port o discuție în
Băi, nu, n-ai voie, e prea bun. E prea bun. E prea bun. Takeover, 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 takeover. Nu este Robi pe chat. Dacă este Robi, îmi trimite acum o poză cu pula pe Instagram și cred eu că e Robi. E Robi și Deiu. Shout out. Shout out. Cine se aștepta la un techno cu aia pe materialul ăsta? Cine se aștepta la un techno real? Cine se aștepta la un techno? Vreau să aflu și eu omul ăla. Așa trebuia să sune X-Folder, de fapt. Auziți build-up, auziți build-up. Repede m-am duse, vine și se duce, nu port o discuție. Plus, fica tu îmi plânge, amorala-i dulce, n-am frică de sânge. Repede m-am duse, vine și se duce, nu port o discuție. Plus, fica tu îmi plânge, amorala-i dulce, n-am frică de sânge. Repede m-am dus, vine și se duce, nu pot o discuție. Fica tu îmi plânge, amorala-i dulce, n-am frică de sânge. Prea calmă sună, o pun pe Auzi build-up turbat. Hai să vedem risipă cu Marco Clasă. N-am primit aproximativ nicio poză cu pula, așa că Robi nu este aici. Nu, dai mai bun. Bun. Unexpected. I-am zis mamei stai liniștită, n-au cum ăștia să mă atingă, n-au cum ăștia să mă învingă, nu. Dau încredere risipă, tot ce zice în oglindă, nu mă ajută, mă agită, I-am zis mamei stai liniștită, n-au cum ăștia să mă atingă, n-au cum ăștia să mă învingă, nu. Dau încredere risipă, tot ce zice în oglindă, nu mă ajută, mă agită, Te jur că mă tace păcat, zi dacă e rece pe asfalt, motivul e clasificat, am de nemodificat, cum să-mi pierd timpul cu ăsta, doar dă din gură, Să vin aici dacă-l ține, dacă e pulă, Asta este mai nou, cum ar veni. Asta deja este la Party Packs Plus, pe acolo. Pe mi-a pus nașul pușca în mână și nu tremură, tu tragi de fiare, eu am crescut cu fiare, am scăpat. Da, mă, cu e băga mea și pula să-mi bag. Dar de fiecare dată trebuie să dea în mine. De fiecare dată trebuie să zică ceva de oamenii care merg la coaie. Ești nesimțit, iar îmi dă dis Aerozen, pe bune, iar îmi dă dis Aerozen. Din situații ce păreau că n-au scăpare, dacă mi-ai greșit și mă vezi, nu e o întâmplare, zi adio orfane. I-am zis mamei stai liniștită, n-au cum ăștia să mă atingă, n-au cum ăștia să mă învingă, nu. Dau încredere risipă, tot ce zice în oglindă, nu mă ajută, mă agită, I-am zis mamei stai liniștită, n-au cum ăștia să mă atingă, n-au cum ăștia să mă învingă, nu. Dau încredere risipă, tot ce zice în oglindă, nu mă ajută, mă agită, Am tras cu fiare înainte să trag de fiare, nu o să mă prinzi în viață vreodată la minimale. Era să uit cine pula mea, să noroc de o registrare, n-a fost lipsă de mâncare. Să-i fi văzut fața când m-a văzut la Chibro. Cine ar crede că să stare off de shit-o, o să vadă când e tot cazul să golim-o. Dau pe braț de orice fraier stă cu stilo. Pe beast mode, muie ăsta este fix mode. N-au energie, zici că-s pe dietă keto. Mai ești acasă, nu-ți păi mâți pe nimeni pizdo. Mama e calmă, știe că a crescut un hero. I-am zis mamei stai liniștită, n-au cum ăștia să mă atingă, n-au cum ăștia să mă învingă, nu. Dau încredere risipă, tot ce zice în oglindă, nu mă ajută, mă agită, I-am zis mamei stai liniștită, n-au cum ăștia să mă atingă, n-au cum ăștia să mă învingă.
Real? Bun. Bun. Nu dau încredere risipă. Tot ce zice în oglindă nu mă ajută, mă agită. Unexpected hard. Unexpected hard. Marco. Extraordinar. Bubuială rece, cum ar veni. Vibe ciudat. Yeah. Nu-i de râs, e de plâns. Merg cu tine undeva și tu mă faci de râs. De ce pula mea vorbești cu alții de sus? Când tu stai în umbra mea doar ca să fii pe plus. Am lumea la picioare, poți să-mi spui just. Am ceva în pahar, are culoare de mus. Am lumea la picioare, poți să-mi spui just, dă-te în pula mea. Du-te în pula mea, Juice WRLD, cum ar veni. Just. Am ceva în pahar, are culoare de mus. Marfă nouă, bolovanul, gata să-l gust. Mortam vizuale, merg pe stradă, băi rums. Mort în tribunale, alandala, facem goala. Facem sume stradele dacă nu ne place școala. Gata, rău un tavă, cred că mi-explodează nara. Vine ziua, bagă somn nouă, ne place seara. Ne place pizda, știi că ne place ciubeala. Am niște substanțe, stau la coadă, e plină scara. Am zăpat, vine moșul, soare afară, vara. Toxic cu probleme, mă iubește panorama. Yeah. Pași m-a prins prova că vindeam în școală. La 13 și mama că fumam pe afară. 15 făceam suta de bețe pe seară. 16 n-am făcut nici cu garda pe scară. La 17 ani am pus mâna pe lamă. Ai 40 de ani, ai pus mâna pe damă. Arunci cu căca veste ca autodramă. La 12 ani comă, nu mor scuze, mă. Orice căcănare are. Coaie. O secundă de pauză, vă rog eu. O secundă de pauză. Bă, nu că Ian a gătit. Ian a făcut meniu de 20 de feluri de mâncare. Așa a gătit Ian. Și toate bune. Bă, ești nenorocit? De ani ai pus mâna pe damă. Arunci cu căca veste ca autodramă. La 12 ani comă, nu mor scuze, mă. Orice căcănare are airsoft, nu-i un gangster. Orice flyer vinde marfă, nu-i un trapper. Orice artist care bă radio, nu-i Michael Jackson. Orice târfă să fute pentru o poșetă. Orice căcănar să dă la noi picioare în freză. Orice jix are lagă, vrea concurență. Orice gură trage marfă, vrea să facă fentă. Crede că nu poate să-i facă nimeni rămanentă. Versul ăsta îmi dă speranțe pentru Slayer 2. E singura mea speranță pentru Slayer 2, versul ăsta. Ian poate, băi. Băi, Ian poate. Sunteți nebuni? Am mâncat 1 minut 40. A mâncat. Gură trage marfă, vrea să facă fentă. Crede că nu poate să-i facă nimeni rămanentă. Și mari, ca pe lună Michael Jackson. Sigur te ar singur de la brichetă. Degeaba ne-arăți că ai în clipuri o macetă. Și pizda dă n-o că e nașpetă. Hata sufli marfa, știe lumea face schetă. Fac eu cinste cu o piatră, arăs ca Casper. Și chiar dacă port eu șapcă, tu ești Kepper. Bagă la flotări culcata muzi heavy metal. Wow, ai grijă să îmi vorbești frumos. N-am vrut să-ți arăt, e n-am să în periculos. Wow, ce-ai pățit boss? Scoate repede 3000, mă fac că ui ce prost ai fost. Wow, 3 blonde mă așteaptă jos. Îmi fac timp să le fut printre liniile de coc. Nu mă dau în spate de la faptă. Am băut în linul lor, zici că e apă plată. Am făcut nevasta lor fisca pe o bagaboantă. Brigada 1 aprilie, o glumă proastă. I won't say anything to that. It ain't my business. I won't say anything about that. Dar, real, they ate. Highlight-ul materialului împreună cu sus. Doar pentru că Ian a mâncat cu aia. Dacă din 14 piese, dacă o să fie 14 piese pe Slayer 2, 12 sunt așa. Extraordinar.
acide, potează tricou. E bun anturajul, se scuză deranjul. Sunt City orașul, frisoane se vrajul. Degeaba fuge lașul, încărcat ca lașul. Te împiedici, uite pragul, am tot urcat în rangul. Șas, Robin spune șas. Ăștia secretari, dar vezi că au ștourile noastre. Am schimbat sosul, dacă vorbește prost de ai mei moare al vostru. Nu se mai acceptă ca jos tatăl nostru. Trag pe cate, trece dorul, fac regrete, umple golul. Păi ce facem? Ținem scorul, lacrimi acide, împotează tricoul. Trag pe cate, trece dorul, fac regrete, umple golul. Păi ce facem? Auzit sabesul ăla, auzit toitul ăla la Robi, am mâncat Robi pe materialul ăsta. Lacrimi acide, botează tricou. Oricum timpul trece cheful trec peste. Aia nu-i frăție, interese. Oricum eram rece, oricum nu înțelege. A căti Robi în ultimul haltă nesimțit. Lacrimi acide, botează tricou. Oricum timpul trece cheful trec peste. Aia nu-i frăție, interese. Oricum eram rece, oricum nu înțelege. Sincer să-mi dai crack ca stai liniștit, număr bețe. Toți le futem, dar doar voi sunteți și zdrențe. Eu am plătit groparul, deci e logic că sunt peste. Ăștia cred că poate să facă din grupiți neveste. Trebuie un controller la cum își joacă mintea feste. Ce bii sunt un criminal în serie. Tu ești tras de păr ca o perie. O să mori în mizerie. Am un frate care poate să-ți golească contul bancar. Așa că stai în banca dacă poți să te distrug mental. Hai să vorbim de fashion, vă crede special. Lixați cu branduri pe care le purtam acum 2 ani. Ai tricou Palmengers dacă îți dau o palmă. Vezi înger, frații mi-au răzbunat. Ai tricou Palmengers dacă îți dau palma, vezi înge. Da, mă, da. Oschi agresiv. Le purtam acum 2 ani. Ai tricou Palmengers dacă îți dau o palmă. Vezi înger, frații mi-au răzbunarea în sânge. Pizda care te seduce, tora mine se duce. Cât de mult aș avea, tot nu mi-ajunge. Viața mea nu e așa dulce. Dacă aș avea lacrimi, aș plânge. Aceeași rapper care blama un trecut trepu. Acum se chinuie să dea pe hate-ul. Facts. Doamne, ce-a fost săranul ăsta? Freezing cold, nu cu aia, e prea bun. E prea bun până acum. E mult prea bun până acum. De ce este mult prea bun până acum? De ce? Întrebare. Ce s-a întâmplat cu aia? Mă apasă magii, trag praful alb și e tragic. Cheltui prea mult pe senzații din buzunarul meu magic. Mă apasă magii, trag praful alb și e tragic. Cheltui prea mult pe senzații din buzunarul meu magic. Vreau să trag where the drugs at. Mă iubește, I can feel that. Alerg într-una după paycheck. Trebuie să iau lui tata Maybach. Maybe, și aventador. Stele ca la nord, ca la roz, faraon. Îi pline ca la scor, ca la sport, cam la tot. Fată de la clor și o prințară scălător. Noi pe etichetă plec din Gucci fără bon. Și sunt trase 4 zile, facem seara maraton. Gata, sume de la cont, de la pont. O fai de la Virgin, nu portăm mi vagabond. Jean senator, amestec cu sport. După ce pun codeină în congelator. Nu mergeam la school, beam limbi pe coridor. Din pick-up în Ford, într-un Mercedes Mall. Să-mi trai din puteri, să scad din păreri. La job suntem mulți, ne trimit 3 șoferi. Nu trebuie să-mi cer, vin clar fără să-mi ceri. Nu-mi pasă de ăștia-s mai bun decât ieri. Pare, care nu-i ce pare mulți bani. Mă pasă magii, mă pasă tragii. Cumpăr ce-ți fac din atins, trag din scatica, pun spații. Deschid trapa în mazi, vreau praf și mali. După ei grab, nu mă las prins de ei. Zic după ei grab, vin dolari, nu lei, mam. Din oră nu simt pain, pun și bombe, dar totuși sunt
Iani a luat direct polonicul. El n-a mai mâncat cu lingura, a mâncat cu polonicul direct. Op, numai așa a mâncat. Negru clasă Bruce Wayne, drag. Plec o Barbie sau 3, drag. Mă apasă magii, trag praful alb și e tragic. Cheltui prea mult pe senzații din buzunarul meu magic. Mă apasă magii, trag praful alb și e tragic. Cheltui prea mult pe senzații din buzunarul meu magic. Futu-ți morții și familia neamului mătii, davași la muie să vă dau cu Spotify-ul morților mamilor voastre, davași numai papa să vă dau, numai papa așa cu lingurița să vă dau, futu-vă noroc să vă fudă, terminați ce sunteți. Băi, de ce nu sunt pe contul pe care am premium? Pentru că am făcut abonamentul din Germania și tot la 12 ora mea este, ca și cum aș reacționa pe Apple Music. Am cont premium, dar ăsta este contul de România. Care aveți, mă, cont premium de Spotify pe România? Care aveți? Băi, e ireal așa ceva, nu mai pot să... Să-mi dați subscribe pe YouTube. Dacă ați ajuns până aici, să nu dați subscribe pe YouTube, vă mulțumesc. Dați-mi subscribe pe YouTube toți, adevărat că mai am nevoie de 100 și ceva de abonați să fac și eu 12.000. Intrați și voi pe... Ia. Senzații din buzunarul meu magic. Moderator, dați și voi link-ul de la canalul de YouTube de asta. Alex a băgat cu polonicul și el. Fac spectacol, nu intră nici în dormitoare, le dăm de la hol. Nu mă dau un spectacol, dar fac spectacol, nu intră nici în dormitoare, le dăm de la hol. Acum ne place trepăreala asta cu Future Type Beats. Dacă n-ai ieșit Voodoo, ziceam că e un căcat, n-a spus nimeni că e un căcat Voodoo când a ieșit. Ne-a plăcut Voodoo când a ieșit. By the way, ne-a plăcut Voodoo când a ieșit. Dar de la Ian nu mai vrem acest stil în continuu. Oricum materialul ăsta suferă de nostalgie și noi ne întoarcem mental înapoi ca să ascultăm chestia asta. Execuția e de 10 ori mai bună aici față de ce ne scoate Ian același lucru. Și oricum o dai nu este același type beat de Voodoo. Oricum o dai nu este chiar același type beat de Voodoo. Poate aduce un pic, dar nu este același type beat. Nu e aceeași producție.
Ce-am crezut că intră reclamă? Yeah, yeah. Ricardo în bucătărie, îl sun, zic și fă și mie. Repede meniu, 4 că-s multe linii pe blaturi. Tot n-am poftă de mâncare, mă forțez ca să nu mor. Întreabă mama ce-am pățit că mă torcer și plâng în somn. Mă știe că sunt vampir și bag pastile ca să dorm. Sunt sigur că vede, încearcă nele, combin cu alcool. În pahar, Havana Club, check, nu doar Ce are în pahar, terminaților? Pe Havana Club, yeah. Și? Când se întindă ce? Când se întindă ce? Hanorac, Ricardo în bucătărie, sunt ca tipsy, dăm să trag. Te torcer și plâng în somn. Mă știe că sunt vampir și bag pastile ca să dorm. Sunt sigur că vede, încearcă nele, combin cu alcool. În pahar, Havana Club, check, nu doar pe Hanorac. Ricardo în bucătărie, sunt ca tipsy, dăm să trag. Te pup zenci, avem un plan, Mercedes, Audi, bani. Am promis de mult că o facem, piesa ai vrută de 3 ani. Aosel, distracție, mă ia cu palpitație. O iau pe-a mea de mână să vară varsul cu grație. Droguri pentru senzație, frații la destinație. Și toți au fracție. Să trimit o locație. Hai că am glumit, știi prea bine că dacă suntem afară-i cu motiv. Nu stăm decât cu ai noștri, voi nimic de oferit. Principal tot ce contează e să ne iasă profit. Cât facem, cât cântărim, calculele rotunjim. Robii cooking in the kitchen, la anul sărbătorim. Ricardo în bucătărie, îl sun, zic și fă și mie. I guess e hard pentru că e leak-ul ăla de atâta timp. Până și eu, care nu ascult leak-uri, l-am auzit. Dar... face cinstă la ce a fost până acum? Pe de meniu, 4 că E Caterinca, înțeleg. Dar face cinstă la ce a fost până acum? multe linii pe blaturi. Tot n-am poftă de mâncare, mă forțez ca să nu mor. Întreabă mama ce-am pățit că mă torcer și plâng în somn. Mă știe că sunt vampir și bag pastile ca să dorm. Sunt sigur că vede, încearcă nele, combin cu alcool. În pahar, Havana Club, check, nu doar pe Hanorac. Ricardo în bucătărie, sunt ca tipsy, dăm să trag. Da, mai că e Caterinca. Voi m-ați influențat în seara asta, da, e Caterinca. Dar o să-i dau totuși 0,5. Suntem la cât? La 11,5 din 13. Bă, doar la mine se aude de dubios? Nu cu aia, se aude low quality, rău de tot. Se aude low quality. E exportat prost. Super frighe, face crize. Ia mâna, fă-dă pe mine că ze nu frige. Înainte mă făceam că plouă, acum că am bani ea nu-ți că ninge. Clipe cu clipe, tipe cu tipe. Mă sun că sunt rurafil pe banul, încă sunt pe bandă de gazier. Codul dosare penale și gazier, poate drăgane fratele de palier. Una pe plec, am luat banii și fata, mort în Audi, fac salon schimb banda. Am al 3 la ultra până cade glanda, designer pe mine într-un black X banda. Apa și drog, brr, m-a lovit noroc. Când e primul pumn în viață, atunci intervine șoc. Intervin, e prea fresh, zici că bei soc. Fără gheață, unii nu prea țin la viață. Nu s-i-au vâns martoi, dar care-i pun îl scut în față. Să văd dacă atunci mai e ceva de comentat. Fumez doar honey sweet blunt. Vorbim sos, you know I get it. Ceva organic, brr, zici că e la pachet. Nu mai am cartelă, sunt pe modul doar colect. Nu să fiu suspect, dacă vorbesc acum pot să-ți dau efect, să faci șarul cu cărbun.
Super frighe, face crize. Ia Nu mai era mixată bine, doar e dat exportul prost. mâna fătă pe mine că se nu Blanco, Out of This World. Extraordinar, e ștourul Blanco care ne place. frige. Înainte mă făceam că plouă, acum că am bani îi anunț că ninge. Clipe cu clipe, tipe cu tipe. Votați. Vote starts now. Votați nota pe care o dați materialului. Solomon, nu acum este momentul tău, Solomon. Votați nota pe care o dați materialului. Chiar sunt curios. Chiar sunt curios să văd dacă avem aceleași opinii. Da, avem aceleași opinii. Așteptăm să termine sau e clar ce notă se dă? 9. It's 9. S-a dat nota 9. Materialul ăsta suferă de nostalgie. Grav. Dar îi face cinste. Îi face cinste faptul că suferă de nostalgie și mă bucur că suferă de nostalgie pentru că cel mai probabil o să fie și ultimul album care o să mai sune așa. Sper. Chiar sper lucrul ăsta. Ian a mâncat pe vibe ciudat. A mâncat Ian pe vibe ciudat. N-am mai știut de el. E Ianul pe care îl vrem. E Ianul pe care îl vrem și care ne place. Tusin a mâncat pe materialul ăsta ca niciodată. Fiecare și-a făcut treaba pe materialul ăsta. N-a fost un vers prost. Legit, nu a fost un vers prost până acum pe materialul ăsta. Un vers prost, o dumă proastă, o piesă proastă per se. N-a fost doar panică, că face și un pic de nitpicking acum. Panică a fost cea mai strălucită. Blanco a dat ok, dar în rest nu știu. Văla nu e gay. Asta e ca ai față de ciulama, dar numai că asta undeva face totuși sens. Face totuși undeva sens. Ultima este mixată, e exportată prost. Eu cred că a fost mixată bine, doar a fost exportată prost și este o chestie de timp până când o să se pună varianta corectă. Eu cred totuși că este o chestie de timp. Da, e o dumă homofobă, da. Da. Ce vrei să fac eu acum? Bun. Își dă ochii peste cap ca haltera. Aia a fost deci pe bune, cea mai bună dumă. Faptul că mi-a luat dis, iarăși. Da, rest. Mă, ce dubios e la lumină din nou. Sunt sensibil la lumină, băi. Bun, e un nou cinstit. E un nou cinstit. Albumul ăsta nu va ajunge în topul de albume 2023 pentru că deja este scris, filmat și este la edit, așa că o să fie trecut pe 2024 Cold Mode, dar a fost bun. Foarte bun. Unexpected de bun, dacă mă întrebați pe mine. Dacă mă întrebați pe mine.